ce aveam pe lume, puterea de a mai iubi. Mi-ai luat cu tine fericirea, dorința de a mai trăi. Fructul iubirii noastre crește, mi-e greu fără iubirea ta. Dar amintirile cu tine nimeni nu mi le poate lua. Ești îngerul iubirii mele, te simt acolo undeva. Numai iubirea ta imensă, doar ea mă poate ajuta. Tentații dulci și mincinoase mă îndeamnă iadul să-l aleg, iar bunătatea-mi face semne de lângă ea să nu mai plec. Numai iubirea, doar